Hei, yo, băieți, sunt eu de Speedy Gamer și ăsta e singurul video care o să-l fac în română. O să jucăm un pic de NFS Most Wanted. Eu nu l-am cumpărat, l-am gen, eu am făcut o chestie care, gen, poți să, știți aplicația Upload, ai aplicația care am descărcat NFS Most Wanted, puteți descărca și Minecraft Pocket Edition gratis și NFS Most Wanted gratis. Eu am făcut asta și acum mă joc Most Wanted cu voi, alături de voi, și trebuie să nu știu ce să facem aici, să ajungem la timp. Wow! Ați văzut driftul ăla? A fost un drift sick. Un sick drift. Maică, dar ăla chiar a fost șmecher. Deci n-am voie să mă lovesc de ceva, altfel primesc penalty. Deși de-a naiba poliția o să mă lovească și primesc penalty, eu încerc să plec cu acest BMW și alt penalty. Uite, deci poliția mă lovește și eu am penalty. De ce mă lovești, poliție? Lasă-mă în pace, nu mă lovi, măcar ia-te după mine, dar nu mă lovi. Știi că nu e bine, nu ai voie să mă lovești. Și că după trebuie să-mi plătești mașina. Bă, dă-te mai am încolo. Dă-te, mă. Deci fiți atenți cât de... Oh! Driftul ăla a fost sick. Cât am penalty? What? Poliție, gata cu să dai în mine, m-am săturat. Bam, mamă! Ți-am făcut-o. Ți-a plăcut aia? Cum te-am făcut? Data viitoare să nu mai vii. Haide, drift. Oh, aproape a fost un drift bun. Nu știu, până... O să fac minimum 2 curse. Și după acest video o să facem și un video cu challenge. Challenge o să fie un challenge surpriză, nu o să vă spun deja ce. 10.000. Oh, what the fuck, cred că pot să-mi cumpăr și eu un BMW. Cred că BMW-ul... Nu BMW-ul ăsta, că costă foarte mult. Cred. Dar, așa. Trebuie să mă duc acum un pic la garaj. Să mă... 25. BMW-ul ăsta e 40.000. Și am 48. Și asta e a mea. Bă, frate, de ce nu mi-ați spus? Ups. Am ieșit din greșeală, scuze. Vina mea. Mai așteptăm acum un pic să intre în joc. Ok. Eu zic să nu consum banii. Dar o să mergem cu asta. Hai acum să mergem aici la mapă. La McLean. After Dark. De aici. O luăm pe asta. Ok, empty mode. Ok, ne ducem fix așa. Nu o să mai cam luăm nimica. Și o să-mi întorc un pic telefonul dacă se întoarce. Nu se întoarce. De-aia mi-e mie greu. Și e bine că pentru că n-am facecam-ul, îmi pare rău. Nu o să mai activez facecam-ul la videouri pentru că oamenii de pe Facebook am postat videoul astea pe Facebook și mi-au spus să mă pun facecam-ul pentru că nu se vede bine gaming. Și de-aia n-am pus, mulți oameni mi-au scris asta, deci. Și de asta am zis și eu să nu mai fac. Altfel, poate nu o să mă uitați la canalul meu și asta nu e bine. Ceva cu Mustang-ul m-a luat. Mustang-ul ăsta este, Dodge-ul ăsta este cam de rău. Și de-aia nu prinde foarte multe viteză. Uite cum s-a dus ăla cu Mustang-ul, fratele meu. Trebuie să-l pun undeva asta unde e bine. Wow! Ați văzut ce proastă a fost poliția? Asta nu e logica poliției.
Ați auzit vreodată de logica ambulanței din GTA? Trece peste 100 de oameni ca să ajungă la 1. Asta e logica lor. Da, de ce? De ce ai făcut asta? Uite, mi-ai rupt și mașina. Polițist prost. Ce prost era să fiu eu acum. Prost să fiu să trăiești. Nu o să ies bine. 405 acum. Nu. Măcar pe 3 să ies. Nu știu ce a fost în capul meu de m-a lovit de stâlpul ăla. Nu! De ce ești, mă, rău? Și mă, uitați, mă! Dă-te de aici, dă-te de aici. Am eu Mustang. Mă, de ce zic că Mustang? Dodge. Ăsta are BMW. Ei, frate, sunt BMW lover. Ce cred că e? Are exact aceeași mașină cu mine. Deci, văd că de pe locul 5 am ajuns foarte repede pe locul 2. Ați vedea dacă putem să ajungem și pe unde? Aia e marea întrebare și vă poate mirați că dau de multe ori nitro, dar trebuie să-l ajung pe ăsta. Trebuie să-l ajung pe ăsta. Uite că l-am ajuns! Ce aproape era ca să-l iau! A avut noroc, băiatul. A avut noroc. Am 50 de minute. A avut chiar noroc la faza asta. Am mai primit și 10.000. Ești nebun? Sunt money is a money. Am bani mulți, băi. 40. Parcă am zis să sunt 50.000. Bro. Oh. Da. Cu B2. Mai că mi-am amintesc mașina asta din jocul adevărat. Din jocul de pe PS, de pe PC. Maică. Mașina asta era o bestie. Mă jucam, am terminat Monster Hunter pe PC. Acum trebuie să mai termin și pe asta. Păcat e că nu e freeride. Când era în Monster Hunter de pe PC, era freeride. Și chiar nu avea rost să dai bani pe mașini, pentru că le găseai pe stradă, gen. Era foarte frumos. Nici nu știu dacă trebuia să... Nici nu știu dacă trebuia să cumpăr mașini. Se pare că le găseai pe stradă și te duceai cu ele la cursă. Asta cred că era logica. Nu știu, chiar nu știu. Chiar nu mi-aduc nimic aminte. Deci e iar cu penalty-ul ăsta, nu? Mulțumesc! Poliție, tu din nou? Hai să vedem cum ai intrat aici. Băi, nu știu de bun spatele meu. Eram sigur că o să fac asta. Chiar l-am controlat un pic cam sic, l-a controlat. Am luat bronzul. Gen am ieșit pe locul 3. Păcat. Na, că nu mă loveam de stâlpul ăla, deci fiți atent. 60.000. Și plus 10.000 trebuie să fie 70.000. Sau... Cred că am avut deja 60.000. Cred că în total am 60.000. Nu știu. What the heck? Nu vine să credem. 42 de...
de SSD. Cum? 60.000 de dolari. Event. Oh. Let's see. Stai așa, trebuie să ne uităm un pic la mașina asta. Speed, ok. Și să ne uităm la asta. Chiar și Lotusul ăsta m-ar place. Dar e gen... Aia, Tesla. Dar e gen... shit. De-aia costă asta atât de mult. Stai, gen un Range Rover. Safety Metal. Ia să vedem cel asta la NFS Edition. Deci nu putem. Asta e Porsche, mama. Ce? Vorbești serios? Eu nu chiar n-am nevoie. În virul ăsta trebuie să ne cumpărăm o mașină. Wow, Maserati. Nu pot să apăs pe ăla de la NFS. Fă fulia pe mine. Să fim și mai tare. Sport. Deci de aici presupun că o să-mi cumpăr până la 8 milioane și e 28 de euro. Bullshit. Adică nu e bine 28 de euro pentru 8 milioane. Nu mi se pare un deal bun. Ok, și ne oprim și noi cu videoul ăsta. Sper că v-a plăcut acest video și apăsați butonul de like și de subscribe și ne vedem după la challenge-ul de Try Not To Save. Acolo o să am facecam. Pa, pa!